Începând cu luna ianuarie 2019, toți nou născuții din județul Vâlcea vor beneficia de control auditiv gratuit, realizat cu aparatură medicală modernă. Programul de screening auditiv este finanțat de Ministerul Sănătății. Toate maternitățile din România și secțiile de terapie intensive ce îngrijesc nou născuți fiind dotate cu echipamente de testare a auzului. Auzi, puiule? Andrei? Nu cred că mă aude. Nu cred că mă aude. Anual, peste 350 de copii părăsesc maternitatea fără ca părinților să știe că nu aud. Cere medicului să testeze gratuit auzul copilului tău înainte de externarea din maternitate. Ministerul Sănătății a demarat Programul Național de Screening Auditiv în rândul tuturor nou-născuților. La nivelul județului Vâlcea, spitalele Județean de Urgență Vâlcea, Spitalul Municipal Drăgășan, Spitalul Orășenesc Horezu au fost dotate cu aparate pentru screening auditiv, programul urmând a fi derulat din luna ianuarie 2019. Un aspect foarte important este acela privind costurile și anume recuperarea unui copil sau unui adult cu hipoacuzie presupune niște costuri foarte ridicate în raport cu cel al unei testări efectuate la naștere, fiind unul dintre motivele pentru care s-a hotărât demararea acestui program. Din datele oficiale rezultă că 3 copii dintr-o 1000 se nasc cu deficiențe auditive. Pentru a corecta hipoacuzia, bebelușii trebuie să fie testați în prima lună de viață și să primească tratament în timp util, adică în maxim 6 luni de la naștere. Testarea lor se face la naștere, în maternitate. Dacă nu a putut fi efectuată în maternitate, din diferite motive, pentru că în efectuarea acestei testări presupune niște condiții, adică copilul să fie perfect liniștit, să nu prezinte, știu, alte afecțiuni asociate și atunci poate că nu se efectuează în maternitate, se va reveni cu copilașul tot în spital, tot în maternitate, undeva în jurul vârstei de 7-10 zile sau nu mai târziu de o lună, în perioada următoare, dar nu mai târziu de o lună. Deci se efectuează în spital de medicul specialist. Dacă se identifică probleme la această primă testare, bebelușul este preluat de un medic specialist orele care efectuează alte valori până în jurul vârstei de maxim 3 luni pentru ca intervenția terapeutică precoce să intervină undeva până în 6 luni. Boala nedepistată la timp are efecte grave pe termen lung. Hipoacuzia este, din păcate, un defect invizibil la naștere. Nou-născuții hipoacuzici arată și se comportă la fel ca nou-născuții cu auz normal. Astfel, primele semne care trimit către acest diagnostic apar în jurul vârstei de 12-24 de luni, când părinții observă o lipsă în dezvoltarea limbajului copilului. De aceea, nedepistarea precoce, în primul an de viață al hipoacuziei congenitale, duce la efecte grave în capacitatea copilului de a învăța să vorbească, în performanțele sale ulterioare școlare și în viața de adult în ceea ce privește integrarea socială. În prezent, cei mai mulți copii sunt diagnosticați cu hipoacuzie la vârsta de 18-24 de luni, atunci când reabilitarea auditivă verbală devine anevoioasă sau nu mai este posibilă în proporție de 100%.